bine v-am regăsit la un nou unboxing. De această dată vom deschide calculatorul pe care l-am cumpărat de la PC Garage. Aveți linkul în descriere și un cupon de reducere. Acesta este calculatorul pe care mi l-am comandat de Black Friday și abia astăzi a venit. Astăzi, când filmez, este data de 7 decembrie, deci de-abia astăzi a venit. Noi acum o să facem un unboxing, o să vedem ce am primit, ce chestii trestii și da, sper să vă placă acest episod. Ok, mai întâi vom deschide cutiuța mică, o să dau la o parte un pic. Ok, o să-l desfacem așa. Sau. Să vedem ce avem aici inițial. Deci cam a durat 3 săptămâni să aștept. A fost vacanța aceea de mini-vacanță de 1 decembrie, când nu s-a lucrat și așa, și mi-a dat planurile peste cap și practic visul din cauza acelei mini-vacanțe a venit așa târziu. Ok. Adică astăzi îl desfac, mâine îl montez, mă pregătesc să-l montez și da. Ce avem noi aici? Bun. Perfect, aici avem cutiile. Deci aici avem un Core i5 cu 6500, socketul este de 1151, noua generație de procesoare Skylake. Aici avem fosta cutie de la memoriile SSD, în SSD, doamne, memoriile RAM. Ne-am comandat 8 GB de RAM. Aici avem placa de bază. Am ales una ieftinuță, de 3 milioane așa, mă rog, etc. Nu prea găsim nimic în chestiile astea. Ok. Ups. Așa, cam așa arată placa de bază. Aici vedeți poze. Deci este motherboard, placa de bază B150MK de la Asus. Mai departe, aici a fost SSD-ul de 120 de GB. Doresc pe SSD să-mi pun Windows 10, astfel încât să poată să meargă mai repede. Aici avem o cutie de la sursă. Ne-am luat un Element Smart de 650 W, arhi suficient, de la High Power. Și aici avem ceva interesant, ia să vedem, nu știu. Ok. Da, aici avem cablu de alimentare. Aici avem cablu de alimentare al sursei, al calculatorului, niște garanții, niște chestii, niște detalii tehnice și cam atât. Bun. Aici ceva de la Zalman. Niște șuruburi, niște șoricei și niște cabluri, cred că de SATA 3, cablurile astea. Ups, așa. Da, sunt niște cabluri SATA 3 cu acest cablu, care și ăsta SATA 2 sau SATA 3. Nu, cred că ăsta e de power. Și da, astea aici, niște șuruburi și toate cele, etc. Mă rog, o să le punem frumos în cutiuța. Zalman nu e aici. Ok, ne-am luat o carcasă Zalman Z111 și piesa de rezistență, din punctul meu cea mai importantă, un GeForce GTX 1060 de 3 GB de RAM, care e super șmecheră, super tare. Avem aici graphic cards ghid, nu știu ce, drivere. Aici avem
și driverele. Ok. Și pe aici ce mai avem? În 5 nu cred că mai avem nimic în această minunată cutiuță. Care... Așa, ia să vedem dacă mai avem ceva, nu cred, nu. Doar niște cartoane. Ok, avem, nu, avem un ghid, să zic așa. Ups. Da, bun. Și asta a fost în prima cutie. Cam asta a fost în prima cutie. O cutie mai... o cutie în care am avut practic cutiile componentelor care au fost asamblate. Deci practic aici au fost cutiile componentelor. Trecem mai departe la renumitul calculator. 13 kg are, pe care o să-l desfacem acum, în momentul adevărului. Ok, mai trebuie unul de aici. O să discutăm wishlist-ul duminică sau da sau luni, nu știu. Luni o să, pentru că duminică nu cred că o să postez, dar oricum de acum o să postez 100% odată la 2 zile. Laptopul meu deja a început să mai facă față și am zis, bă, mi-au cerut foarte mulți live, să fac live și nu știu ce, și am zis, bă, nu mai merită să fac live, mai bine prefer să mai îmi vină încă, cum să zic, să-mi vină calculator să fac un live mult mai șmecher. Ok, aici e factura, când am comandat eu, când m-am dus la el la sediu. Ok, aici o fac. Da, și ar trebui în mod normal să ridic eu pe ăsta, nu? Da. O să fie criminal. Criminală chestia asta. Nu, e mult prea greu. Nu, e mult prea greu. N-am cum. Da, n-am cum singur. Așa că o să fac două părți. O să fac două părți din acest unboxing. Cam asta a fost cu prima parte. În prima parte am deschis cutia cu primele componente, iar a doua parte voi prezenta calculatorul. Păi cam atât a fost, cam asta a fost tot cu acest unboxing. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați un like, share, subscribe. O să revină partea a doua și cam asta a fost. Ceau, bă, pa!